Vă salut din nou, dragii meseriași amatori. Vreau să vă arăt câteva scule domestice pentru gospodărie, care sunt foarte fiabile. Lucrez de ceva timp cu ele și pot să vă zic că sunt foarte, foarte bune. Nu are rost să dați 100 de euro pe o bormașină, când puteți să vă faceți treaba cu o bormașină de 30 de euro și vă ține ani de zile. Destul de puternică, destul de robustă, ergonomică, lucrează minunat. Aici au apărut chiar azi în Aldi. O bormașină de la Ferex. Lucrez de ceva timp cu ele, lucrează foarte, foarte bine. Au putere, mecanismul interior, totul din fier. E foarte grea. E foarte grea, cred că are 1,5 kg aproximativ. 1 kg jumate. Asta arată că are mecanismele solide și din materiale bune, de calitate. Forma este destul de ergonomică, materiale foarte bune la atingere, cu foarte bună aderență. Sunt perfecte pentru muncă în gospodărie, chiar și pentru uzul profesionist, pentru cei care nu sunt prea pretențioși și prea îngânfați. Oamenii normali, modești, poate să lucreze chiar și la nivel profesionist cu ele. La 2 ani o schimbi, îți iei alta, mai dai 30 de euro, în schimb nu dai 300, 400 pe un Hilti, DeWalt, Festool, mai știu eu, altele cunoscute de marcă. Dai 30 de euro, ți-ai făcut treaba 2 ani de zile, o muncești, rupe, după aia mai dai 25-30 de euro pe una și îți faci treaba în continuare. Aici avem un polizor destul de bun, robust, pe baterie, foarte util, tot de la Ferex. Avem și o cositoare mică care merge destul de bine, și cositoarea asta, ținând cont că este i-am pus doar o baterie de 20 de volți cu 2 amperi, trebuie putere un pic mai mare. Am luat aici o baterie mai mare de 40 de volți cu 5 amperi. Să eu pun la cositoarea asta, că merge foarte bine. Și îți faci treaba. Nu suprafețe mari, dar prin jurul casei curăță destul de bine. Uitați. Curăță razant la nivelul ierbii, tot la pământ, tot. O să-i pun bateria de 40 de volți cu 5 amperi. 40 de volți are mai multă putere, 5 amperi o să dureze mai mult până se descarcă și eu am să o folosesc. Mai avem aici de la Ferex o mașină de tuns iarba, tot pe baterie, destul de bună. Am desfăcut-o, m-am uitat un pic la ea, numai așa în interiorul cutiei. Am să o desfac și am să-i fac o probă și o să vă zic cum stă treaba cu ea.
Aici mi-arată că mașina asta funcționează cam vreo jumătate de oră cu baterie de 2,5 amperi. Înseamnă că cu bateria mea de 5 amperi o să funcționez undeva la 45-50 de minute, sigur. Suficient timp cât să încărcăm o altă baterie și să o schimbăm și să ne continuăm treaba. O formă destul de modernă, roți mari, cu nivele care se lasă, am văzut, de la 2,5 cm până la... Era undeva pe aici, de la 2,5 cm până la 75 de mm, 7,5 cm. Poate să tundă iarba și cu o lățime de 37 de cm când... Deci mergem cu ea și ocupă o bandă cu o lățime de 37 de cm, aproape 40 cm. E suficient, e destul de bună. Silențioasă, nu face gălăgie așa mult ca și o mașină pe benzină. Putem să lucrăm cu ea liniștiți 50 de minute, timp în care se încarcă cealaltă baterie și o băgăm iarăși la treabă. O să revin cu un video cu mașina de tuns iarbă. Vă salut!